Bună ziua! Sunt Vasile Gheorghe și sunt pescar pe Litcă la kilometru 22 din anul 1984. Vintirul este o sculă de prins pește stil capcană. Intră peștele în el și nu mai poate să iasă. Are două intrări. Când a intrat în a doua, are loc să stea lejer, viu. Am grădinuță frumoasă, în fiecare an mi-e drag să lucrez grădina. Pentru mine e foarte simplu. Curăț peștele, pregătesc zarzavatul. Dacă se face la cujbă, se pune odată zarzavatul cu tot peștele. Dacă se face pe plită, pui întâi la fiert zarzavatul, după aceea adaugi peștele. După care adaugi oțet și alte cele. După care se scoate steablă, se mănâncă peștele separat, după aceea și zeamă, care mai poate. Aici dacă nu ai pisici, te mănâncă șoareții și șobolane. Am pisici foarte multe, am ținut de multe ori. Datorită lor, sunt cei mai buni pazici ai pescarilor aici, chiar dacă mai fură câte un pește, le iertăm, că așa este. Barca de lemn are vreo 25 de ani. E făcută de stat, a fost în dotare de la întreprindere era, poate regimul comunist. Ne dota cu toate cele, cu scule, cu bărci, rame, materiale de protecție a muncii și toate cele. Cizme, clionci, acum, cum te gospodărești, așa ai.
Lacurile Gorgova, Gorgovăț și Potcoava sunt celebre în delta pentru că sunt un real muzeu al biodiversității. Lebedele sunt cele mai elegante păsări din delta Dunării. Trăiesc în colonii de câteva sute și se pot găsi pe marile lacuri din delta. Ele se hrănesc în general cu rădăcini și pește, pe care îl prind scufunzându-și gâturile lungi în apă. Fauna piscicolă este alcătuită din pești precum crap, nisetru, somn, știucă și scrumbie. Somnul este un prădător lacom și vorace, care duce o viață nocturnă și solitară. Pelicanii patrulează în grupuri Marele Lac Gorgova și lacurile ce îl înconjoară, Potcoava, Gorgovăț și Rotund. Pelicanii se hrănesc cu pești, mormoloci și chiar broaște. Cormoranii, egretele și pelicanii sunt vedetele acestei zone. De cum intri pe canalele deltei, ești atent supravegheat de egrete și cormorani care zboară pe deasupra capului tău. Egreta mare este o pasăre elegantă, de un alb imaculat și un penaj impecabil, dar extrem de pretențioasă. Imagini, culori, sunete și mirosuri te vor face să pierzi noțiunea timpului și să te rătăcești în acest tărâm al liniștii. Vintirul este o plasă care încorporează de la 3 la 5 cercuri, cu diametrul de 120 de centimetri, care între ele formează două cămăruțe intermediare, prin care înnoată peștele până să ajungă în cea de-a treia și ultima cămăruță, din care nu mai poate ieși. Vintirul se fixează într-un loc împotriva curentului, în niște bucăți lungi de lemn, care se ridică deasupra apei. De obicei, se amplasează în stufărișul de pe marile lacuri. Nufărul galben este o plantă acvatică care trăiește în lacurile din delta Dunării. Nuferii plutesc pe oglinda apei având o tulpină lungă care crește înfiptă în mal, sub apă. Tocmai din cauza distanței față de uscat, se cunosc foarte puține lucruri despre aceste flori misterioase. Florile nuferilor galben emană un parfum puternic, iar petalele de culori diferite sunt așezate pe mai multe rânduri.
în delta, ești un spectator. Pe scena din fața ta își fac repede apariția zeci de specii de păsări, reptile, pești, insecte, plante. Care te însoțesc de-a lungul plimbării cu bătrâna mahună a pescarului Vasile pe canalele înguste, pline de sălci lăsate și stuf. Vasile dezvăluie locurile ascunse de lume, în mijlocul sălbăticiei, acolo unde își trăiește viața.